Anna, am o propunere de afaceri pentru tine. Sergiu a intrat în birou și a închis bine ușa în urma lui. Tânăra tăcea precaută, privindu-și șeful, care stătea în fața ei cu mâinile în buzunare. Sunt în afaceri de mult timp. Printre alte măsuri de succes, familia este pe primul loc. Tată, mamă, copil. Tu, fiul tău, sunteți perfecți pentru acest rol. Nu știu despre ce vorbiți. Anna l-a privit perplexă. Ai nevoie de bani, iar eu voi plăti bine pentru rolul de soție. Bărbatul s-a dus la fereastră, prefăcându-se că scrutează ce se află în spatele geamului. Apoi s-a întors din nou spre femeie. E doar pentru 2 ani. Vom încheia un acord de afaceri, dar numai tu, eu și avocatul meu vom ști despre el. Trebuie să creez o aparență de fericire conjugală în ochii concurenților mei. Ești frumoasă, ești tânără, oricine ar crede că totul este în ordine acasă. Aceasta este șansa ta de a te întreține pe tine și pe copilul tău pentru tot restul vieții. Dar de ce eu? Oricine se va căsători cu tine, întreabă. Vezi, rângi bărbatul, apucând clanța ușii. Am mai fost căsătorit odată. Experiența nereușită a vieții conjugale a arătat că, pe lângă datele externe, o femeie nu trebuie să fie proastă. Ești o combinație armonioasă de inteligență, frumusețe. Aceasta este o cerere în căsătorie unică în viață. Îți voi da timp să te gândești la ea. Ne vedem mâine. Bărbatul a ieșit hotărât din birou. Ea s-a uitat nedumerită după el. Fata abia aștepta sfârșitul zilei de lucru. Sufletul îi cânta, abia aștepta să se întâlnească cu iubitul ei. Maxim? S-a aruncat bucuroasă la gâtul iubitului ei, care o aștepta la intrarea în clădirea de birouri. El a învârtit-o, strângând-o strâns în brațe. Nici nu-ți dai seama ce vești am pentru tine. Anna îl privea pe tânăr cu o privire plină de adorație. M-a intrigat, spuse Maxim jucăuș. A pus fata pe picioare. Ei bine, spune-mi repede. Ai câștigat 1 milion la loterie sau ai anunțat o rudă bogată? 1 milion la noi acum ne-ar fi de folos. Dar am alte vești, urmează să devenim părinți. Sunt însărcinată, îți dai seama. Râse bucuroasă fata, sărutându-le pe tânăr fără discernământ. Pe nas, pe buze, în ochi. Ce? Se miră Maxim, ferindu-se de sărutările ei. Cum adică? De ce? Nu ești fericit. Zâmbetul a căzut de pe fața fetei. Și eu care credeam că vei fi fericit. E copilul nostru. O să formăm o familie minunată, o să-l iubim pe micuțul nostru. Îți imaginezi când va crește și va spune pentru prima dată în viața lui mamă. E atât de emoționant. Ești nebună. Maxim era foarte supărat pe prietenul său. La ce te gândeai? Eram sigură că te-ai protejat. Ai pus totul la cale intenționat ca să mă căsătoresc cu tine. Cum poți să mă suspectezi de așa ceva? A spus ea cu resentimente. Cum altfel poți să-mi explici ce-mi spui? Nu știu cum s-a întâmplat. Am omis o singură dată să iau o pastilă. A șoptit Anna. Nu se aștepta la o asemenea reacție din partea bărbatului pe care îl idolatriza, pentru care se ruga și în care avea încredere. Ești irresponsabilă. Se indignă tânărul. Ce fel de mamă ai fi tu? Amândoi suntem încă neliniștiți, abia am început să lucrăm. Îți dai seama cum vom trăi pe gâtul părinților cui? Părinții mei. Părinții tăi. Ce să facem? Ochii fetei străluceau de lacrimi. Cred că știi ce trebuie să faci. Se uită iritat la Anna, apoi scoase câteva bancnote din portofel și le întinse. Poftim, nu pot să-ți dau mai mult, restul poți să le găsești singură. Lasă-ți părinții să te ajute să scapi de sarcina nedorită, dar nu mă amesteca pe mine în asta. Tu? A oftat fata cu indignare. Îmi sugerezi să scap de copil. Firește. Răspunse cu răceală tânărul. Ce te așteptai să spun? Nu cred că noi doi ar trebui să ne mai vedem.
Nu sunt adeptul unor astfel de surprize. E prea devreme pentru mine să devin tată. De ce nu, eu te iubesc. Anna apucă mâna lui Maxim, încercând să-i întâlnească ochii și să găsească sprijin în ei. Ai jurat că nu mă vei părăsi niciodată. Nu suport să fiu manipulat. Acum încerci să mă legi cu sarcina. Nu va funcționa. Nu ți-am promis niciodată că mă voi căsători cu tine. Nu face parte din planul meu. Hai să ne despărțim pe calea mea bilă. Nimeni nu datorează nimic nimănui. Da. Îi zâmb fetei, dar ochii îi rămăseseră furioși și înțepeniți. Dar ai spus că mă iubești. Și eu te-am crezut. Nu te-am mințit. Maxim a ridicat din umeri. Să nu ne amintim cine ce a spus cui. Nu vreau să am probleme. Doar nu-mi spui asta acum în mod serios. E o glumă. Nu glumesc deloc. Brusc și-a încovoiat gâtul, căutând pe cineva în mulțime. Îmi pare rău, trebuie să plec. Te rog să nu mă mai suni. Te implor. Gata, a sărutat-o pe obraz și s-a grăbit să plece. Nu mă părăsi. Fata l-a apucat disperată de braț, încercând să-l rețină. Scutește-mă de scena sfâșietoare. Maxim și-a tras brațul iritat. Uită numărul meu de telefon. Ea l-a privit cum se îndrepta spre mașina necunoscută, a deschis portiera și s-a așezat lângă șofer. Nu s-a întors, nu a mai spus niciun cuvânt de rămas bun. Ea a rămas încremenită în confuzie, ținând în mâini banii nefericiți. Lacrimile o sufocau. O să sune, se îndemna ea însăși. Va suna. Era doar confuz din cauza surprizei. Li se întâmplă și bărbaților, am citit despre asta. Va suna mâine și va spune că s-a răzgândit. O să aștept. Nu poate să mă părăsească așa. Dar a trecut o săptămână, apoi încă una. Maxim tot nu a sunat. Anna a devenit gânditoare, ochii ei erau mereu umezi. Ce le voi spune părinților mei? Se gândea ea seara, stând în pat fără să doarmă. Nu mă vor ierta niciodată. Ce proastă sunt! Cum am putut să mă înșel atât de mult în privința unui bărbat? Cum am putut să-mi pierd capul? Ce pot să fac? Își aminti o discuție recentă cu mama ei, când aceasta își certase colegele cu ultimele cuvinte. Ce fete obraznice! Tatiana era indignată. Nici nu au avut timp să termine școala și deja nasc. Cum pot fi atât de fără cap? Nu au nici măcar un bănuț pe numele lor. Ce le învață părinții și școala? Ar trebui să-și construiască mai întâi o carieră, să se pună pe picioare și apoi. Nu ți-e rușine să te arunci în pat cu un bărbat înainte de căsătorie? Fără rușine, fără conștiință, nu au realizat nimic în viață, dar au rămas însărcinate și s-au căsătorit. Pe vremea noastră, fetele erau modeste, le era frică să se uite la un bărbat, să fie singure într-o cameră, le era frică de zvonuri rele. Mamă, dar totul se poate întâmpla în viață. A încercat să o contrazică fiica ei. Înainte de a-l cunoaște pe Maxim, fusese și ea de părerea Tatianei, dar sentimentul puternic al primei iubiri o copăleșise și uitase de tot ce era pe lume, inclusiv de precauții. Poate că deja hotărâseră singuri că vor fi mereu împreună. Desigur, nu e un lucru rău. Suspină mama ei, dând din cap dezaprobator. Și să trăiești din ce? Cu un copil unde să te grăbești. De ce să-ți faci mai întâi o profesie, ca să poți câștiga mereu pâine, și apoi să ai un copil? O, tineri, la ce vă gândiți? Numai după o astfel de vociferare a Annei, îi era teamă să bâigeuiască măcar în fața părinților ei despre sarcină. Iar Maxim nu a sunat și nu a venit. Fata a încercat de mai multe ori să formeze un număr cunoscut pe telefon, era mereu închis. Cu toate acestea, tot secretul mai devreme sau mai târziu devine evident. Prima dată a observat starea ciudată a tatălui fiicei sale, când într-o altă zi liberă s-a gândit să prăjească pește. Auzindu-i mirosul, Anna s-a grăbit imediat la baie. Ești bolnavă? A întrebat îngrijorat Victor.
Fata, atinsă până în adâncul sufletului de grija tatălui ei, a plâns, neputând să suporte tensiunea interioară pe care o resimțea în ultimele săptămâni. Și trebuia să treacă singură prin despărțirea de bărbatul iubit. Iar vestea pe care știa că nu-i va face fericiți pe părinții ei. Tatăl era complet distrus. Conducătorul fiicei plângând. Tată, nu știu ce să fac. Șopti Anna. Sunt atât de vinovată în fața ta, în fața mamei. Nu mai vreau să trăiesc. Să nu mai spui asta niciodată. Știi că poți conta întotdeauna pe mine. Tatăl și-a îmbrățișat fiica și a așezat-o lângă el în bucătărie, pe canapea. Spune ce s-a întâmplat. Nici o problemă care nu poate fi rezolvată. Fata și-a ridicat ochii plângând spre el, privirea ei era ca cea unui câine bătut. Sunt însărcinată. Victor a privit-o în ochi mult timp fără să spună nimic. Aștepta ca el să înceapă să țipe la ea, să o dea afară din casă. Dar bărbatul și-a strâns fiica la el și a mângâiat-o, părul creț obraznic, a vorbit. Bine și bine, așa e bine, nu-ți face griji, totul va fi bine. Ar trebui să fii fericită. Și tu spui că nu vreau să trăiesc. Tu abia îți începi viața. Ce să fac? Tata era surprins. Să naști, bineînțeles, dacă va crește mai bun decât alții. Ar trebui să te bucuri că va apărea un om nou pe pământ. Și mama? Ce-mi va spune mama mea? Ce-mi va spune mama mea? Nu-mi pot imagina cum să-i spun despre asta. Nu-ți face griji, mama va înțelege, ea însă și este femeie. Te va certa la început, dar apoi te va ierta și va înțelege. Despre ce? A intrat Tatiana în bucătărie. Ai plâns? A întrebat ea neliniștită. Fiica mea, ce s-a întâmplat? Sunt probleme la serviciu. Nu, mamă. Anna s-a uitat fără teamă la mama ei, a tăcut și-a făcut curaj și a izbucnit. În curând voi fi mamă. Ce? A țipat femeia. A căzut pe spate în scaun și s-a uitat fix la fiica ei. Cum ai putut? Cum îndrăznești? Unde ți-a fost mintea? Întotdeauna am crezut că ești o fată sensibilă, dar tu ești o muiere. Unde este tatăl copilului? De ce nu-l văd cu tine? A renunțat la noi. Plângând, Anna a spus. A dat bani pentru avort, a plecat, iar acum nu mă contactează. Nu e mai ușor. Tatiana își strop mâinile. Ești în minți. Cum o să-mi privesc vecinii în ochi după ce ai făcut tu? Dacă te-ai fi căsătorit, dar nu, uite, tată, avem o mamă singură. Toată lumea o să te arate cu degetul. I-am vorbit despre moralitate și și-a distrus toată viața ei și a mea și a tatălui meu în același timp. Îți dai seama ce te așteaptă? Cine îți va crește copilul? Tatiana. Soțul ei a oprit-o. Nu mai țipa. Vezi, fetei, e destul de greu așa cum e, noi suntem părinții, nu o putem ajuta. Ei bine, nu putem să-i hrănim. Mai bine o ții ca pe o femeie. E prea târziu să o creștem acum, când era pe cruce, iar acum e mare. Plângea din greu, îi părea rău pentru ea însă și își dădea seama că mama ei avea de 1000 de ori dreptate când o condamna pentru că era iresponsabilă. Tatiana și-a dat brusc seama că viața fiicei sale se prăbușise și îi dădea lecții, gândindu-se ce vor spune vecinii. Și la urma urmei, familia lor va avea în curând un copil, iar aceasta este o fericire care nu este dată oricui. De parcă s-a trezit din stupefacție, a declarat cu hotărâre. Gata cu lacrimile, mâine vom merge la policlinică și ne vom înscrie în registru. Vreau ca nepotul meu să crească sănătos. Ei bine, vino la mine, tânără mămică. Ea, zâmbind afectuos, i-a întins brațele fiicei sale. Ea, crezând că este iertată, s-a aruncat în brațele ei. Mami, îmi pare rău, a izbucnit în lacrimi Anna, îmbrățișând-o. Te-am dezamăgit. Dar am crezut că eu și Maxim vom fi împreună pentru totdeauna. Tata, zâmbind, și-a privit femeile. Ți-am spus că mama va înțelege și va sprijini totul. Nu putea fi altfel.
A doua zi, după ce și-a anulat serviciul, Anna s-a dus la doctor. Tatiana a insistat să mergem împreună. Ei bine, totul este în regulă cu copilul și cu mama. A spus medicul după examinare. Nu este nimic pentru care să vă faceți griji. Vă recomand doar un curs de vitamine. Încercați să vă plimbați mai mult în aer liber, mâncați fructe, legume, urmați dieta. Iată un memoriu, studiați cu atenție, vă va ajuta să vă pregătiți pentru travaliu. Asigurați-vă că veniți la întâlniri regulate. Medic și puteți spune deja sexul copilului. Tatiana l-a privit rugătoare. Este încă devreme. Zâmbind, a răspuns bărbatul. Femeile au părăsit clinica. Anna a zâmbit fericită, expunându-și fața la soare. Primăvara era fericită cu zile frumoase. Mă duci cu mașina la serviciu? A întrebat tânăra pe mamă. Da, a răspuns Tatiana. Nu le spune încă nimic șefilor tăi, le vei spune când vei fi în concediu de maternitate. La urma urmei, ai o companie privată, s-ar putea să vrea să scape mai repede de tine pentru a evita plata indemnizațiilor. Urcă, trebuie să merg și eu la serviciu, te las pe drum. Părinții ei nu au întrebat-o nici măcar o dată despre tatăl copilului pe toată durata sarcinii. La început s-a temut că tatăl sau mama îi vor reproșa nepăsarea ei, dar cu timpul și-a dat seama că ei așteptau acest copil aproape mai mult decât ea. A venit momentul, iar tânăra a intrat în concediu de maternitate și 2 luni mai târziu a născut un fiu, pe care l-a numit Ilie. S-au cufundat complet în bucuria și în maternitate. Și se părea că copilul i-a adus și mai aproape decât înainte. În casă domnea dragostea, părea că nimic nu le putea umbri bucuria, până când au apărut problemele. Anna, cu tatăl e rău de tot. Într-o zi, mama ei îngrijorată a sunat-o. Am aflat de la serviciu, au chemat deja o ambulanță. Mă duc direct la spital, vino și tu, îmi fac griji pentru tatăl. Tânăra alarmată de mesaj s-a adunat repede, a luat copilul și a plecat cu mașina la spital. Când taxiul s-a oprit la ușa camerei de urgență, Anna și-a văzut mama, care, nevăzând nimic în jur, a coborât pe veranda spitalului. Mamă! A strigat-o Anna, iar inima ei era deja strânsă de frică, o premoniție a unui necaz. Ce s-a întâmplat cu tata? Tata nu mai este. A șoptit Tatiana, înghițindu-și lacrimile. Ce s-a întâmplat? S-a îmbolnăvit la serviciu. Ambulanța nu a venit imediat. În timp ce îl duceau la spital, a murit. Un atac cerebral, nu au mai putut face nimic. Așa am rămas singuri, fiica mea. Mama a plâns și a îmbrățișat-o pe fiica nepotului ei. Așa că toate 3 au rămas acolo, îmbrățișate, plângându-și soțul și tatăl. După înmormântare, casa a dus o lipsă disperată de bani. Femeia a găsit toate locurile secrete în care tatăl ei ascunsese bani pentru zile negre. Tatiana, care râsese mereu de soțul ei și de ascunzătorile sale, îi era acum recunoscătoare. Îți amintești cum râdeam de tata? A zâmbit femeia cu tristețe, deschizând o altă cutie ascunsă printre cărți. Râdeam că bărbații normali fac o ascunzătoare de la soțiile lor pentru a bea ceva sau pentru a cumpăra o piesă de mașină. Ea i-a reproșat că a cumpărat cutii de tablă, dar el a pus bani în ele și i-a împrăștiat prin apartament. Apoi îmi arăta unde i-a ascunsese și îmi răspundea mereu. Doar în caz de urgență. Atunci a apărut urgența. Știam că vom fi singuri împreună. Banii ăștia vor fi suficienți pentru prima dată și apoi ne vom gândi la ceva. Cred, mamă, a spus Anna gânditoare, că ar trebui să mă duc la muncă. Nu pot suporta să te văd cum te epuizezi pentru noi. Oricum, rezerva lui tata nu va dura mult. Dar cum rămâne cu Ilie? E încă mic, nici măcar nu-l vor duce la grădiniță. Au stat în bucătărie și au băut ceai. Nu voiau să rămână singuri cu gândurile triste. Era mai ușor să treacă împreună prin pierderea suferită. Te-ar lua cu un copil mic? A întrebat mama. Dacă se îmbolnăvește Ilie. Nu, nu e o idee bună. Trebuie să găsim o altă cale de ieșire.
Deodată a sunat telefonul Annei. Îți poți imagina. Uitându-se cu uimire la număr, a spus o tânără de la serviciu. Da, vă ascult, a răspuns ea. Alo, Anna. A auzit o voce de bărbat necunoscută, dar plăcută, în receptor. Mă numesc Sergiu și sunt noul director. Bună! Annei, din anumite motive, mâinile îmi tremurau de emoție. Este o plăcere să vă cunosc. Mă întrebam când intenționați să începeți să lucrați. De fapt, mai am încă 6 luni de concediu de maternitate. Conform legii, bineînțeles, aveți dreptul să rămâneți acasă. Încet întinzând cuvintele, a spus directorul. Dar noi suntem o firmă privată și, dacă nu te prezinți la serviciu într-o săptămână, voi fi obligat să te concediez. Nu aveți niciun drept, încerca Anna să obiecteze. Am un copil mic. Din nefericire, din cauza necesităților industriale, voi fi nevoit să vă înlocuiască o altă persoană și nici 100 nu va putea anula ordinul de concediere. Alegerea va aparține. La revedere! Încă o dată, vă reamintesc că soarta dumneavoastră va fi decisă peste o săptămână. S-a uitat la ecranul stins al telefonului și nu a putut rosti niciun cuvânt. Fiică, ce-a spus? Nu ai față, nu mă speria, te rog. Mi-a spus că mă concediază dacă nu mă duc la serviciu într-o săptămână. Nu ai la ce să te gândești, trebuie să pleci. Unde mai găsești un asemenea loc? Deja e criză în țară, concediază oameni. Dar cum rămâne cu Ilie, nu-ți face griji pentru el, a asigurat-o mama ei. Voi avea grijă de el, am o pensie, voi supraviețui fără să muncesc. Și nu ezită, acceptă. Fiecare bănuț contează acum. Ecaterina, bună dimineața, a salutat Anna pe fata de la resurse umane. Anna, mai ai 6 luni de concediu. De ce te-ai hotărât să ieși în oraș? Fără niciun motiv. Tânăra făcu un gest nonșalant cu mâna. M-am săturat să stau acasă. Trecem printr-o schimbare de personal. Și-a coborât vocea și a spus Ecaterina. Vechiul director a fost transferat la sediul central, iar cel nou este atât de chipeș, a spus ea jucăușă. Păcat că e în vârstă pentru mine. Acum vom face cunoștință unul cu celălalt. Anna s-a dus hotărâtă la biroul directorului. Nu știa ce tip de bărbat i-ar plăcea să vadă în scaunul de director, dar bărbatul înalt, brunet și chipeș de vârstă mijlocie nu se potrivea cu ideea ei despre noul director. Era confuză. Bună ziua! Stânjenită, a spus ea, simțindu-se stânjenită sub privirea ochilor căprui arzători. Anna. Se ridică el în întâmpinarea ei. Mă bucur că ai acceptat oferta mea și te-ai hotărât să te întorci la muncă. Perspectiva de a fi concediată nu mi-a lăsat de ales. A spus tânăra femeie cu discreție. De fapt, te-am chemat pentru că fata care a fost angajată în locul tău era absolut mediocră. A trebuit să o concediem, iar raportul anual se apropie. Fără tine, suntem un dezastru. Îmi pare rău că a trebuit să recurg la un mic șantaj. Se uită la tânără. Trebuie să recunosc, oferta ta de a te întoarce la muncă a fost utilă. Trec printr-o perioadă dificilă din viața mea. Mi-ar prinde bine banii. Nu cred că o să-ți placă faptul că am un copil mic. Am făcut cercetări despre familia ta. Bunica poate avea grijă de copil cât timp ești la muncă. La urma urmei, poți lucra cu jumătate de normă. Ar fi minunat. Anna a luat foc. Credeți-mă, voi încerca să nu vă deranjez cu probleme domestice. Mama se va descurca foarte bine. Încurajată, Anna s-a apucat de lucru și și-a dat seama că îi lipseau numerele. Toată documentația a fost neglijată. Tânăra era nevoită să stea tot timpul până târziu. Și-a dat seama că nu avea timp, dar nici nu putea sta toată ziua la lucru. Anna. Un director furios a dat buzna în birou. Amestecați cifrele, nu voi tolera așa ceva. Încă o greșeală vei fi concediată, la fel ca predecesorul tău. Te-am angajat în speranța că nu va trebui să verific de 2 ori rapoartele.
Și iată-ne cu o altă încurcătură de cifre. Mamă! Anna și-a sunat mama. Va trebui să rămân până târziu. Nu voi reuși. M-am grăbit și am făcut o greșeală. Șeful îmi dă bătăi de cap azi. În regulă, fiica mea, voi face totul, nu-ți face griji pentru noi. Sergiu s-a uitat la ceas și a început să pună documentele în safe. Nu avea unde să se grăbească, dar nici nu avea rost să stea la serviciu până târziu. A stins luminile, a închis ușile și s-a îndreptat pe coridorul pe jumătate întunecat spre ieșire. A observat o lumină într-unul dintre birouri. De ce nu te duci acasă? Sergiu se așeză furios pe Anna, care tresărise de surpriză. Te-am autorizat să nu lucrezi cu normă întreagă. Am găsit niște neconcordanțe în raport, am decis să verific totul până la capăt. Tânăra se uită la ceas, oftă și începu în grabă să-și aranjeze biroul. Nu am observat cum timpul a zburat. Sunt mulțumit de zel, a spus bărbatul cu o voce intenționat severă, dar nu ar trebui să stați atât de mult. Strângeți lucrurile, vă duc acasă, vă aștept în parcare. A vrut să refuze Anna, dar el a plecat, nici măcar nu a ascultat-o. Bine, nu sunt în măsură să-ți refuz serviciile. A spus ea după șef. Oricum nu am bani pentru un taxi, iar să merg la metrou la ora asta e cam înfricoșător. Sergiu a așteptat-o pe tânăra din mașină, a deschis ușa, a ajutat-o să urce în mașină. Anna stătea liniștită, ca un șoarece, temându-se să se miște. Prezența bărbatului o îngrijora, nu înțelegea de ce se simțea constrânsă cu el. Ajunge acasă cu transportul în comun în fiecare zi. A întrerupt bărbatul tăcerea prelungită. Eu nu am mașină proprie, mi-a rămas mașina tatălui meu, dar încă nu au trecut 6 luni de când trebuie să intre în drepturile de moștenire. Și nu pot să o folosesc. Tatăl meu nu s-a gândit să elibereze o procură și nici nu era nevoie. Trebuie să iau metroul. Dar soțul nu te poate duce la serviciu. Sergiu aștepta cu sufletul la gură un răspuns. În mod cu totul neașteptat, simțea că este îngrijorat de prezența acestei femei lângă el. Nu există niciun soț. Răspunse Anna, fără să întoarcă capul spre șef. Privea drept la drum, gândindu-se la mama ei și la cina care o aștepta acasă. Astăzi nu reușise să ia decât micul dejun. Acum, în mașină, simțea brusc și acut că era foarte foame și că era obosită. Asta schimbă lucrurile. Și, în general, ce vă pasă de familia mea? Și ce s-a întâmplat cu tatăl? Fără să dea atenție atacului ei tăios, Sergiu a continuat să pună întrebări. Tata a murit, am rămas doar noi 3. Dacă nu ar fi fost aceste circumstanțe, nu m-aș fi dus niciodată la serviciu atât de devreme. Mi-e foarte dor de băiatul meu, iar lui este dor de mine. Are doar puțin peste 1 an. Femeia a încetat să mai vorbească. Nu știu de ce vă spun toate astea. Au mers mai departe în tăcere. Simțea cum șeful ei se uita din când în când la ea, iar asta o făcea să se simtă inconfortabil. Ar fi trebuit să ia metroul, s-a gândit ea cu întârziere. Sergiu a oprit motorul casei Annei, ea era pe punctul de a ieși, dar el a reținut-o, apucând-o de cot. Femeia s-a uitat la brațul lui puternic, neștiind cum să reacționeze la gestul neașteptat. Îmi pare rău, și-a cerut scuze Sergiu și a lăsat-o să plece. Să nu pleci. Am o propunere de afaceri pentru tine. Tu ai nevoie disperată de bani, iar eu să păstrez imaginea unui om de afaceri de succes. Este o necesitate. O familie model. Tu ești fiul tău, perfect pentru acest rol. Ochii lor s-au mărit de uimire. E vreo glumă? Nu, vorbesc serios, vreau să devii soția mea. Tu? Femeia a oftat cu indignare, neștiind cum să reacționeze la această propunere ciudată. Ți-a ieșit din minți. Lucrez pentru tine doar de 1 săptămână, am fost la birou doar o jumătate de zi. Eu nu vă cunosc, dumneavoastră nu mă cunoașteți. Cum vă imaginați familia noastră? S-a întrerupt, neștiind cum să-i explice că îi era frică de el.
Ar fi trebuit să se culce cu un străin care era cu 20 de ani mai mare decât ea. Acest lucru o încurca. Aparent, după ce a citit gândurile care se reflectau în ochii speriați ai Anei, Sergiu a râs într-un râs atât de răsunător și de izbutit, încât tânăra s-a rușinat cumva de cuvintele nespuse. Lacrimile i-au venit în ochi. Calmează-te, a spus bărbatul. Nu mă interesează de tine ca femeie. Am nevoie doar de o mamă tânără și frumoasă, cu un copil, pentru că, au văzut concurenții, să am totul în perfectă ordine și la serviciu și acasă. De ce aveți nevoie de mine? Oricare din firma noastră, sunt sigură, este gata să accepte oferta dumneavoastră. A obiectat slab Anna. Eu eram deja căsătorit. Timpul a arătat că în plus față de datele externe, o femeie nu trebuie să fie proastă. Sunteți perfect pentru mine, dacă sunteți preocupat de îndeplinirea datoriei conjugale. Anna s-a înroșit. Nu-ți face griji, căsătoria va fi un simulacru. Vom fi căsătoriți doar pe hârtie. Vom face un contract pe 2 ani. Tu te vei căsători cu mine, iar eu îl voi adopta pe fiul tău. Mă vei însoți la toate funcțiile oficiale, pretinzând că ești o soție iubitoare. În schimb, te voi plăti bine. E ridicol, a spus Anna confuză. Nu vorbești serios când îmi oferi toate astea. Eu sunt mai serios ca niciodată. El a privit-o cu atenție, în ochii lui nu era nicio umbră de batjocură. Acceptă, vei primi o avere și vei putea să asiguri viitorul fiului tău. Este o ofertă pe care nu o poți face de 2 ori. Dar nu pot răspunde acum. Nu o cer. Gândește-te până mâine. Du-te acasă, a spus el după un moment de tăcere. Te așteaptă de mult timp. Aștept un răspuns până mâine la sfârșitul zilei. Un răspuns favorabil. Fără să spună un cuvânt, Anna a sărit din mașină și a zburat spre casă. A zburat până la etaj fără să-și simtă picioarele sub ea, a dat buzna în apartament, a trântit ușa, s-a lipit cu spatele de ea și a rămas nemișcată, recăpătându-și răsuflarea. În sfârșit, mama ei a ieșit în întâmpinarea ei, mormăind în somn. Credeam că ai de gând să-ți petreci noaptea acolo. Haide, de ce ai înghețat? Dezbracă-te repede, cina s-a răcit de mult, o voi încălzi. Privind-o pe fiica ei, mi-am dat seama brusc că eram în picioare. Ceva nu e în regulă. Ai probleme la serviciu? A întrebat îngrijorată, scuturându-și rămășițele de somn. Sper că nu te-au concediat. O, mami, s-a aruncat la gâtul mamei sale. Sergiu m-a cerut. Ce cerere? Tatiana își privea perplexă fiica. Cerere pentru o promovare. Cerere în căsătorie. Ce? Mama și-a scos ochii înmărmuriți de uimire. Nu-l cunoști deloc. Asta i-am spus și eu. Anna i-a transmis întreaga conversație șeful, i-a dat să se gândească la răspuns până mâine. E ciudat. A spus mama gânditoare. E ceva ce nu-ți spune. În acea noapte Anna nu a putut să închidă un ochi, tot se gândea la propunerea lui Sergiu. Dacă ar fi tată. Se gândea ea, uitându-se fără să clipească la tavanul dormitorului. Lângă pătuțul lui, fiul ei dormea, întins pe pernă. Cu siguranță avea să sugereze ceva. Și dacă Sergiu vrea să rupă înțelegerea și să-mi ceară să-mi îndeplinesc datoria maritală. Se înroși, prinzându-se în gândul că bărbatul care o numise soția lui, nu îi este neplăcut, chiar simpatic. Este bărbat, are nevoie de o femeie. Oare mă va înșela? Doamne! Își strânse capul. La ce mă gândesc? Și dacă voi întâlni și mă voi îndrăgosti de un alt bărbat în acești 2 ani, pot rupe contractul. Va fi necesar să clarificăm. Pe de o parte, căsătoria ar fi bună pentru mine, problema banilor ar fi rezolvată pentru totdeauna. Mama și cu mine ar trebui totuși să găsim o modalitate de a câștiga bani. Ilie crește, are nevoie de tot mai multe cheltuieli pe zi ce trece. Pe de altă parte, cum poate fi cineva fericit dacă se căsătorește fals? Anna s-a așezat brusc în pat. Dar o voi face pentru bunăstarea fiului meu. Va trebui să accept cererea în căsătorie.
S-a întins din nou. Nu am altă soluție. La urma urmei, Sergiu nu e bine cu el însuși, deștept, altfel nu ar fi tras o asemenea afacere. Iar dragostea să rămână în trecut. Nu mai sunt o fată de 18 ani, o adolescentă. Sunt o mamă și voi face orice pentru a-mi face copilul fericit. Atunci voi fi și eu fericită. Tânăra a închis ochii. După un minut, chinuită de gândurile ei, a adormit. Trezirea nu a fost ușoară, greutatea responsabilității de a lua o decizie atât de importantă pentru ea o ținea în suspans. S-a pregătit rapid pentru muncă, încercând să nu-și trezească fiul și pe mama ei. Pentru a evita explicațiile, nu s-a dus dimineața la biroul directorului. L-a ignorat cu totul toată ziua. Când l-a văzut pe coridor, a încercat să se îndepărteze pentru a nu da peste el fără să vrea. Ca să fim corecți, nici Sergiu nu căuta o întâlnire cu ea. Chinuită de îndoieli, a amânat conversația. Dacă ar fi putut, ar fi fugit de el dacă nu ar fi trebuit să predea raportul la sfârșitul zilei. În cele din urmă, hotărându-se, a bătut la ușă, a intrat fără să scoată un cuvânt, a pus hârtiile pe masă. Bărbatul nici măcar nu s-a uitat la ele, le-a pus deoparte. Te-ai gândit? Sergiu a privit-o întrebător. Da, m-am gândit, sunt de acord, dar va trebui să respectați înțelegerile noastre. Ți-am spus că nu va fi o căsnicie adevărată, iar în privința asta nu te poți îndoi. A rângit bărbatul. Nu am decât o singură rugăminte, nici măcar o rugăminte. Că nu este o căsătorie adevărată, nu vei spune nimănui, nici măcar mamei tale. Altfel nu vei primi nimic. Sunt de acord, a exclamat Anna. E bine. A bătut palma lui Sergiu pe masă, ca și cum ar fi vrut să puncteze. Atunci, acum. Și-a aruncat o privire la ceas. Ne facem repede bagajele și mergem la oficiul de stare civilă să depunem cererea. Elena! A strigat el. Plecăm acum, am anulat toate întâlnirile programate pentru astăzi. Cereți scuze în fața oamenilor, te rog. Bine, a dat din cap fata descurajată. Și cum să explic absența? Spune-i ca Anna și cu mine. Își trecu brațul în jurul taliei tinerei și o strânse atât de tare și de posesiv, încât aceasta se înroși. O să ne adresăm oficiului de stare civilă. Cum? A exclamat Elena surprinsă. Dar Elena nu-mi pune întrebări, îndeplinește doar cererea. Nu am timp să explic nimic. Gata. Am împins-o pe Anna spre ieșire. Am plecat până mâine. Ecaterina. I-a spus Elena prietenei sale, lovind ramele imediat ce tinerii căsătoriți au dispărut după ușa biroului. Îți dai seama, directorul nostru se însoară. Și cu cine crezi că se căsătorește? A făcut o pauză semnificativă. Cu această mamă singură care tocmai a ieșit din concediul de maternitate. Nu-mi vine să cred. Prietena de la celălalt capăt al firului a oftat. Când a reușit. Ceva nu e în regulă aici. M-am tot învârtit în jurul cozii în fața lor, iar el a ales o femeie cu copilul altcuiva în locul meu. Elena era indignată. Iar ea s-a prefăcut că este atât de modestă. Bine, la revedere, m-a prins secretara. Trebuie să anulăm întâlnirea de azi. Aproape că am uitat. În câteva minute, biroul a zumzăit ca un stup de la știrile fierbinți. Unii se bucurau pentru director, iar alții îi purtau pică neștiutoarei Anna. Cele mai aprinse discuții despre ultimele evenimente se purtau în camera de fumat, nevenindu-le să creadă că între ei izbucnise brusc o dragoste nepământeană. Poate că se cunoșteau deja dinainte. Am văzut-o pe fosta lui soție. Ce femeie! Și cine este Anna, un șoricel cenușu, discret? E frumoasă, modestă, inteligentă. Nu există altă femeie pentru un regizor. Sunteți supărat pentru că nu v-ați opus să săriți în patul lui Sergiu. Mă întreb dacă ne va invita la nunta lui. Cine suntem noi să participăm la nunta unui milionar? Toată lumea va fi acolo. Nimeni nu putea lucra în absența directorului. Discutau despre viitoarea nuntă.
Dacă Annei nu-i păsa prea mult de ceea ce se spunea în birou, explicația care urma să se dea cu mama ei era înfricoșătoare. Îi era teamă că mama ei nu o va înțelege și o va judeca. Tatiana a întâlnit-o pe hol. Unde ai stat azi? Sper că l-ai refuzat pe director. Nu, mami, dimpotrivă, am fost la registratură să depunem cererea. Ce ai făcut, fiica mea? Mama și-a stropit mâinile. Te-ai vândut. Da, așa e, Anna i-a răspuns calm. Dar cu un preț foarte mare. Crezi că e ușor să trăiești cu cineva pe care nu-l iubești? Nu spera că o să vă înțelegeți. Nu poți cumpăra fericirea pe bani. Înțeleg totul, dar trebuie să mă gândesc la viitorul fiului meu. De dragul lui sunt gata să fac orice sacrificiu. Îți dai seama că nu putem face asta singuri. Dacă voi avea acest noroc, trebuie să profit la maximum de el. Mami își îmbrățișă tânăra mama. Nu-ți face griji, totul va fi bine. Fiică, fiică, fiică. Mama a clătinat din cap cu tristețe. Nu te voi descuraja, bineînțeles. Te voi ajuta cât de mult pot. Dar ar trebui să te gândești bine înainte de a te căsători. În timp ce Anna era chinuită de îndoieli cu privire la corectitudinea deciziei, Sergiu era în plină pregătire pentru ceremonia de nuntă. Rochia miresei a fost comandată de la Milano. Ca oaspeți au fost invitați toți oamenii celebri din oraș. Printre ei nu numai parteneri de afaceri, ci și concurenți, care trebuiau să vadă că viața de familie a lui Sergiu se îmbunătățește. Sărbătoarea a avut loc în cel mai bun restaurant. Oaspeții, unul după altul, la invitația toastmasterului, au prezentat cadouri tinerilor căsătoriți și au strigat. Amar. Când soțul ei a sărutat-o pentru prima dată pe Anna, ea nu s-a simțit confortabil cu atingerea lui. Simțind cât de încordată era mireasa lui interioară, Sergiu i-a vorbit direct pe buze. Zâmbește, te rog. Se uită la noi. De obicei, îndrăgostiții își spun unul altuia. Nu uitați înțelegerea noastră. Și a încercat să joace bine rolul unei femei îndrăgostite, chiar dacă fiecare celulă țipa. Ce faci, tu nu-l iubești pe acest bărbat? Cum poți să-l săruți, să înfățișezi sentimente sincere? Când, conform tradiției cuiva, toastmasterul a anunțat dansul miresei și al mirelui, Sergiu și-a pus brațul în jurul taliei Anei, i-a strâns puternic mâna și a căzut cu îndemânare în cerc. În ochii celor din jur, tinerii căsătoriți păreau fericiți și mulțumiți, privindu-se unul pe celălalt cu ochi iubitorii. Nimeni nu avea nici cea mai mică îndoială că se adoră cu adevărat unul pe celălalt. Și tu ești bună. A lăudat-o Sergiu când, obosiți, după ce și-au văzut de oaspeți, au ajuns în casa lui. Aproape că nici eu însumi nu credeam că ești îndrăgostită de mine. De mic copil visam să devin artistă. A remarcat ironic Anna. Dar nu a reușit. Iar acum abilitățile mele artistice mi-au fost de folos. Îmi place că ai simțul umorului. A zâmbit, apoi a vorbit mai serios. Nimeni de la birou nu va crede că m-am îndrăgostit de tine la prima vedere și că am decis imediat să ne căsătorim. Așa că vom rămâne la teoria că ne cunoaștem de dinainte. Îl voi adopta pe fiul tău, dar vreau ca oamenii să creadă că este al meu. E ca și cum ne-am despărțit pentru o vreme, iar acum ne-am împăcat din nou, de când s-a născut copilul. Sper că puteți susține această legendă. Da. Răspunse simplu femeia. Nu am discutat despre sarcina prietenilor apropiați cu nimeni de la serviciu. Rămâne mama. Cred că putem găsi o soluție cu mama ta. Să bem pentru înțelegerea noastră reciproc avantajoasă, a sugerat Sergiu. Anna a dat din cap. De acord, a turnat șampanie în pahare. Îmi imaginez cât de greu ți este acum. Tăcu, spuse bărbatul. Dar nu considerați căsnicia noastră ca pe o capcană. Mai ales, vă reamintesc că este doar pentru 2 ani. Între timp, fiul va crește, iar eu voi putea să-mi întăresc poziția în rândul concurenților noștri. Văd că ești obosită, Sergiu a ajuns din urmă. Haide, să arăt camera în care vei locui cu. A uitat o secundă.
Cu fiul nostru. Camera era confortabilă, totul era deja pregătit pentru copil. Un pătuț, jucării, chiar și un dulap cu haine. Anna a fost surprinsă de grijă. Nu merita cheltuiala, spuse ea stânjenită. Avem tot ce ne trebuie. Nu mă îndoiesc, a fost de acord calm bărbatul. Nu uita că ești soția unui om de afaceri, ceea ce înseamnă că tu și copilul tău trebuie să ai tot ce e mai bun. A doua zi, Anna și Ilie s-au mutat la Sergiu. Aproape că nu comunicau, doar luau cina împreună, pentru a nu le provoca servitorilor suspiciuni inutile. Dar la locul de muncă au încercat în tot ceea ce a încercat să creeze aspectul unui cuplu căsătorit fericit. Ea încă nu lucra cu normă întreagă. Se grăbea să o schimbe pe mama ei, care nu se simțea confortabil în casa altcuiva. Și era greu să-și vadă fiica trăind cu un bărbat pe care nu-l iubea. Anna. Într-o seară, a făcut o pledoarie pasionată. Sergiu, cred că trebuie să-ți dai demisia. De ce? A fost surprinsă femeia. Fac o treabă bună. Ai vreo plângere la adresa mea? Ai grijă de casă, vei primi destui bani după ce se va încheia contractul. Nu ai de ce să-ți faci griji. Eu sunt rar aici, iar treburile casnice necesită prezența stăpânului. O să te descurci bine. Bine, va fi mai ușor pentru mama. Asta e înțelegerea. Pe măsură ce timpul a trecut, viața s-a așezat încet la locul ei. Ea a făcut față perfect rolului de soție a stăpânului. Acasă, Tatiana îi vizita regulat, dar ginerele încerca să nu se întâlnească. Anna. Odată spus Sergiu. Peste 2 zile noi doi vom ieși pentru prima dată în oraș. Mergem la expoziția unui artist cunoscut din orașul nostru. El prezintă o lucrare în atelierul său. A organizat acolo o mică galerie de artă. Toată culoarea societății va fi acolo. Trebuie să arăți uimitor. Aveți o rochie de seară în garderobă? Da, desigur, aș vrea să o văd. Și-a pus repede singura rochie scumpă. Nu e bună. A spus Sergiu brusc. Dar este cea mai bună rochie a mea. Femeia s-a supărat. Mama mi-a cumpărat-o pentru absolvirea mea. Scumpă, apropo. Poftim un card, i-a dat un card bancar. Curăță-te și cumpără-ți o rochie de seară adevărată. O să eclipsezi pe toți la spectacol. Anna și-a petrecut aproape toată ziua căutând rochia potrivită pentru ocazie, coafura și machiajul. Nu mai fusese niciodată la un salon de înfrumusețare, totul era ciudat pentru ea. Spre seară, Sergiu și-a sunat soția și a avertizat-o să fie gata până la ora 6. Bărbatul o aștepta în holul casei. Auzind zgomotul tocurilor, el s-a uitat în sus și a văzut-o coborând scările de la primul etaj. A încremenit pentru că o adevărată zeiță se îndrepta spre el. Anna își purta capul cu mândrie, un machiaj ușor îi sublinia frumusețea naturală. Părul negru, ondulat, era aranjat într-un stil îngrijit. Rochia albastru închis îi se potrivea de minune, alunecându-i curbele nete de ale corpului. Ochii ei căprui și adânci străluceau cu o întrebare în ei. Ei bine, cum mi-am îndeplinit sarcina. Sunt uimit de așa o schimbare. A fost singurul care a putut rosti Sergiu. De ce te ascunzi în spatele puloverelor întinse, blugi? Cu o rochie de seară pentru copii este inconfortabil să te încurci în rezonanță. A observat femeia. Mulți dintre cunoscuții lui Sergiu au privit cu interes la frumoasa tânără însoțitoare a omului de afaceri. Sergiu, zâmbind cu poftă, s-a întrebat. De unde ai dezgropat o asemenea frumusețe? Ei bine, e o poveste lungă, a răspuns evaziv bărbatul. Dacă aș fi fost mai tânăr. A spus jucăuș celălalt. Cu siguranță aș lua-o de la tine norocul tău, Sergiu. S-a plâns cel de-al treilea. Și afacerea e înfloritoare, și o femeie superbă. Ana se simțea la locul ei. Mă simt ca și cum aș fi fost examinat la microscop. Îi șopti lui Sergiu. Nimic. Răspunse el, zâmb și spuse puțin mai tare. Draga mea, și mie îmi place foarte mult totul aici.
Ești un ipocrit. A chicotit Anna printre dinți. Ce poți să faci? Bărbatul a ridicat din numeri. Trebuie să o suporți pentru a-ți menține statutul. Banii mulți îți oferă libertate, dar te încadrează și în anumite limite. Eu aș vrea să trimit totul la dracu și să plec de aici. Mai ai răbdare puțin și vom pleca acasă. Trebuie să respectăm regulile de decență. Seara a durat mult timp. Trebuiau să întrețină discuții mărunte, să accepte felicitările cu ocazia nunții, să facă figuri inteligente în timp ce priveau tablouri și discutau despre contribuția lor la dezvoltarea culturală a orașului. A răsuflat ușurată când, în sfârșit, s-au urcat în mașină și au plecat spre casă. Farurile au distins trecătorii singuratici în întuneric. Apoi întunericul s-a despărțit și au apărut casele luminate de felinare, un teren de sport, copacii din parc. Sergiu. Anna a rupt tăcerea. Tu știi totul despre mine, iar eu nu știu aproape nimic. Nu este corect. Ceva ce vrei să știi. De ce te-a despărțit soția? Dacă ești atât de interesată să afli detaliile vieții mele conjugale eșuate, am fost căsătorit de 2 ori. Prima dată când eram un tânăr maximalist. Eram un băiat prost și naiv. Credeam că dragostea noastră va dura pentru totdeauna. Ea era o dulce și naivă simplistă. Am fost sincer bucuros că am întâlnit-o, atât de diferită de fetele arogante din oraș, din înalta societate. Am trăit suflet lângă suflet. I-am oferit cadouri, flori. Ea, drăguță, mi-a răspuns cu sinceritate la afecțiune. Și ce s-a întâmplat cu ea? Ce s-a întâmplat? Într-o zi m-am hotărât să-i fac surpriza mea preferată. S-a întors devreme dintr-o călătorie de afaceri. Aproape o lună acasă nu am fost acasă, mi-a lipsit teribil. Mi-am imaginat cum aș săruta-o, apoi împreună în pat. Dar se pare că nu mă așteptam. În patul nostru conjugal am găsit soția mea preferată și cel mai bun prieten al meu. A fost o lovitură cruntă pentru mine. Și ce le-ai făcut? La început eram gata să-i despart cu propriile mele mâini, dar nu am vrut să-i stric viața prietenului meu. Mi-am lăsat prietenul jos pe scări, pe soție am rugat-o să-și facă bagajele și să plece departe, să mă facă nervos. A încetat să mai vorbească. Amintirile din acea seară i-au revenit ca un flashback. A oprit mașina pe alee. Obosit ca naiba, a spus el, oprind motorul. Mai repede acasă, un duș și în patul soției sale. Și-a ridicat capul, privind fereastra luminată a apartamentului. Mă așteaptă scumpa mea. Sergiu a zâmbit, imaginându-și cu câtă bucurie l-ar fi întâmpinat soția lui. A zburat până la etajul 3 și a întors cheia în încuietoare. Iubita mea, a cântat Sergiu cu afecțiune, intrând în cameră. M-am întors. Unde este iubita mea? S-a uitat în bucătărie, în baie. Soția lui dispăruse. Și unde este fiul meu? Bărbatul a deschis ușa, încercând să nu facă zgomot, dar și camera copilului era goală. Ciudat, unde s-a dus toată lumea? Lina nu m-a așteptat, a adormit, scumpul meu. Bărbatul s-a îndreptat în vârful picioarelor spre ușa dormitorului și a încremenit când a auzit sunete ciudate. Cu precauție a deschis ușa și a încremenit ca lovit de un tunet. Pe patul lor matrimonial, 2 oameni făceau dragoste, fără să țină cont de tot ce era în jurul lor. Pe pernă, lângă capul întunecat al bărbatului gol, Sergiu a văzut capul blond al soției sale. Fața ei exprima o fericire extremă. Femeia gâfâia cu pasiune, suspina, îl strângea convulsiv pe bărbat în brațe. Ce se întâmplă aici? A țipat Sergiu furios. Cei 2 au încremenit, incapabili să se despărțească. Bărbatul s-a rostogolit pe spate, a apucat cuvertura patului, s-a înfășurat în ea, iar soțul uimit și-a văzut cel mai bun prieten în fața lui. Arsen. Te-ai întors deja? A întrebat Lina confuză. Pasiunea persistentă nu-i părăsise încă fața. Nu te așteptam atât de devreme. Nici eu nu mă așteptam să vă prind împreună. Situația e ca o glumă. Sergiu a râncit răutăcios. Prieten.
Mormăi Arsen. Trebuie să ne înțelegi. Ne iubim de mult timp, numai că ne era frică să recunoaștem. Totul s-ar fi rezolvat curând. Te-ai grăbit să afli adevărul, dar acum e mai bine așa. Nu va trebui să explicați nimic. Las-o să plece. Ei bine, nu a fost niciodată soția ta cu adevărat. Nu vreau să aud asta. Ieși afară din casa mea. Soțul înșelat își strânse pumnii, cu oasele albe de tensiune. Dacă nu pleci acum, nu pot fi responsabil pentru mine. Nu mă face să păcătuiesc. Cum am putut să mă înșel atât de mult în privința ta? Am crezut că ești un prieten. Așteaptă, Sergiu, nu fi prost, îmbracă-te repede. Spuse matale. Hai să discutăm totul pașnic, de la bărbat la bărbat. Nu am nimic de discutat cu tine. Vreau să rămân cu soția mea. O să găsim noi o soluție. Sper că nu o să omori după aceea, întrebă Arsen, strecurându-se spre ieșire. Nu vrei să-ți petreci restul vieții după gratii. Nu mă bat cu femeile, dar dacă nu dispari acum, te omor. A spus Sergiu amenințător. L-a apucat pe trădător de gât și l-a împins afară pe ușă. Faci o mare greșeală acum. I-a strigat bărbatul de pe scări. Oricum nu va rămâne cu tine. Dispari. Noi vom decide cine rămâne și cine nu. Afacerile noastre de familie nu sunt treaba ta. Te înșeli, nu e treaba mea. Crede-mă, nu e atât de simplu. Lasă-mă să-ți explic. Arsen a încercat să intre în apartament, dar Sergiu i-a trântit ușa în nas. Furios, s-a întors în dormitor. Lina l-a privit cu teamă. Ea se îmbrăcase deja. Sergiu, iartă-mă. A încercat să-l liniștească cu mângâieri soția infidelă. A vrut să-l îmbrățișeze, dar el s-a dat înapoi. Nu mă atinge. Se strâmbă scârbit bărbatul. Nu ai dreptul să mă acuzi. Tu ești mereu plecat, iar eu sunt o femeie tânără. Nu mă pot lipsi mult timp de un bărbat. Vreau căldură, atenție, afecțiune. Nu știu cum să le obțin. Și cum rămâne cu fidelitatea conjugală și promisiunea iubirii veșnice. Nu știu cum s-a întâmplat. Ești mereu acolo, undeva, departe. De unde să știu eu? Poate că și tu mă înșeli, dar în secret. Eu câștig bani, așa că tu și fiul nostru nu aveți nevoie de nimic. Eu le-am să merg în stânga. Râse isteric femeia. Banii el câștigă. Nu fiți ridicol. Abia ne descurcăm. Ești un ratat. Nu stau cu tine nici măcar o clipă. Dacă ai crezut că îmi voi cere scuze, te-ai înșelat. Nu te mai pot vedea. M-am săturat. Voi pleca la Arsen. El și cu mine avem o dragoste adevărată. Poți să trăiești cu cine vrei tu, a spus Sergiu, abia stăpânindu-și furia. Fiul meu va rămâne aici, cu mine. Nu te aștepta să mi se facă milă de tine și să te conving să te întorci. Fiul tău. A râs brusc femeia. Nu, nu este fiul tău. Ești un idiot dacă nu ai observat că nu seamănă cu tine. Ar fi trebuit să renunț la tot și să plec de mult timp, dar am sperat că îți vei învârti afacerea. Sergiu, șocat, se holba la soția lui de parcă tocmai o văzuse pe cea adevărată. Acum spui asta intenționat, ca să te răzbuni pe iubitul tău. Nu, a zâmbit ea cu obrăznicie și s-a dus să-și strângă lucrurile. Îți doreai atât de mult un copil. Îți amintești cât timp nu am putut să rămân însărcinată. Mă torturai, îmi provocai toate problemele. E ceva în neregulă cu tine. Mă simțeam vinovată pentru tine tot timpul. Și apoi doctorul a insistat și amândoi ne-am făcut testul. Ține minte. Lina s-a apropiat de soțul ei. Deci, verdictul medicilor a fost dezamăgitor pentru tine. Eu sunt o tânără sănătoasă, iar tu ești infertil, steril. Mi-a părut rău pentru tine atunci, nu ți-am arătat rezultatele testelor. Le-am păstrat pentru orice eventualitate. Și apoi a apărut prietenul tău. Tu călătorești mereu cu afaceri, iar el e chiar alături.
Așa că m-am implicat. Și apoi s-a dovedit că m-a lăsat însărcinată, iar tu ai rămas în totală ignoranță că fiul meu era moștenitorul. Arsen este un bărbat adevărat, dar tu nu ești deloc bărbat. Nici un ban de la tine, nici un copil. Nu te cred, a spus Sergiu amenințător, strângând pumnii. Poți să nu mă crezi, dar asta nu va schimba diagnosticul medicilor pe care i-a scos din sertarul comodei, ascunse la vedere, documente. Uite! Bărbatul și-a trecut ochii peste rezultatele analizelor și a devenit palid. Voi pleca și îmi voi lua și fiul. Orice expertiză va dovedi că nu ești tatăl lui și mi-l vei da înapoi. Nu încerca să mă oprești, oricum nu vei reuși. Dar dacă, din simțul onoarei, ne veți plăti o pensie alimentară, nu mă voi supăra. Lina, cinică, a râs. S-a dus la camera copilului și a început să-și strângă lucrurile. Unde e fiul? La mama. Fără să întoarcă capul, femeia a răspuns. L-am lăsat acolo intenționat, ca să nu-i stea în cale. Vrei să spui că mama ta știe despre arta ta? Nu, i-am spus că te vei întoarce seara târziu. S-a oferit să-l ia de acolo, ca să nu interfereze cu întâlnirea noastră. Și a plecat. Sergiu nu a văzut nicio umbră de regret pe fața ei. Bărbatul se străduia să iasă din amintiri. Ea a sperat că mă voi arunca într-o beție, dar eu m-am menținut pe linia de plutire, am depus imediat cererea de divorț. A informat-o pe Anna. Și copilul. Lina mi-a retras drepturile părintești. Arsen și-a adoptat propriul copil. Totul mergea bine, dar fosta soție nu m-a putut ierta că am lăsat-o la divorț fără niciun ban. Ca să se răzbune pe mine. A râncit el. A început să răspândească prin oraș zvonuri că am bătut-o, am umilit-o. Bineînțeles, nimic din toate acestea nu era adevărat. Oamenii care mă cunosc bine m-au liniștit, m-au rugat să nu dau atenție izbucnirilor, dar ea nu s-a liniștit. Și de ce nu te-ai căsătorit din nou? Am făcut-o. A râncit Sergiu. Dar această căsătorie nu a avut succes. După ce am învățat din experiența amară, am făcut un contract prenupțial cu tânăra mea soție. Ea știa foarte bine că nu pot avea copii, dar s-a dovedit atât de stupidă încât pur și simplu a uitat de acest fax. Când a venit să-mi dea cu bucurie vestea sarcinii, am dat sarcina unui detectiv frecvent și acesta mi-a oferit o relatare a aventurilor ei. Nu mi-am mai bătut capul cu ea, deși am plătit o mică răsplată. Dar ai fi trăit fericit până la adânci bătrâneți. Se pare că nu ai o problemă cu femeile. Nu am. Dar în curând într-unul dintre ziarele galbene a apărut un interviu cu fosta mea soție, în care ea a împărtășit detalii savuroase despre viața noastră de familie. Ea a spus că sunt un om de afaceri celebru, destul de slab ca bărbat, și de aceea nu am copii și nici nu voi avea. A lansat chiar și un zvon conform căruia nu eram foarte interesat de femei. Bineînțeles, nu am citit presa tabloidă, dar zvonurile s-au răspândit în tot orașul și nu mi-au sporit credibilitatea în rândul concurenților mei. Ar fi fost o prostie să dovedesc contrariul. Să dau în judecată ziarul înseamnă alimentând și mai mult zvonurile. Partenerii au început să-și încline ochii spre mine. Chiar și unii dintre cunoscuții mei au început paginile. M-am gândit cum să remediez situația. Și apoi te-ai hotărât să te căsătorești cu o femeie cu un copil. După ce a ghicit, a întrebat Anna. Ei bine, nici eu nu m-aș fi gândit la o asemenea escrocherie, a râs Sergiu. Prietenul meu mi-a dat ideea de a găsi o mamă singură și de a face o căsătorie falsă. Și de ce eu, că nu mă cunoști deloc? Am început să studiez dosarele de personal. Erai perfectă. Aș adopta și l-aș face să treacă drept al meu, care ar stabili paternitatea. Am auzit că familia ta avea nevoie disperată de bani, așa că am sperat că vei fi de acord cu propunerea mea. Și apoi am sperat că după o vreme, să zicem 2 ani, va apărea o altă senzație și toată lumea va uita de mine. Așa că m-ai chemat intenționat din concediul de maternitate. Nu am fost amenințată cu concedierea. Îmi pare rău. A râncit stânjenit bărbatul. Trebuia să fiu șiret. Trebuia să te văd la serviciu.
Nu regret că te-am ales pe tine. Nu ești doar deșteaptă, ci și frumoasă. S-a uitat la Anna, care a roșit la cuvintele lui. Sergiu conducea mașina și se gândea. Mă întreb dacă voi arăta ciudat dacă voi începe să-mi curtez propria soție. Așa că am decis să acționez imediat. A tăcut din nou. Sunt foarte dezgustător pentru tine. În mod neașteptat chiar și pentru el însuși, a întrebat brusc Sergiu. Dezgustător? Nu, că tu. A exclamat cu înfrigurare femeia și imediat s-a jenat. Ca să fiu sinceră, la început mi-a fost teamă de tine, astfel încât îmi tremurau genunchii. De ce ți-a fost frică? Sunt atât de înfricoșător. Nu, nu ești. Ești atât de prostuț, s-a gândit Anna. Nu pot să recunosc chiar acum că încep să te plac. Dar ea a spus cu voce tare. Doar că mi-ai părut foarte important, prea serios, prea bătrân pentru mine. Și acum încă mai crezi că sunt bătrân. Nu, cobor femeia ochii cu timiditate, acum nu mai cred. Înțeleg. Au condus până la casă și au oprit. Sergiu a ajutat-o pe Anna să coboare din mașină. Bună seara, i-a salutat bona lui Ilie. L-am pus pe băiat la culcare, l-am plimbat jumătate de zi, era obosit și a adormit. Nu a putut să vă aștepte. Mulțumesc, Olga. Femeia i-a zâmbit călduros fetei. Sergiu a văzut în ușa întredeschisă a camerei copilului, cu câtă dragoste Anna s-a plecat spre fiul ei și l-a sărutat, cu câtă grijă l-a acoperit cu o pătură. Ce mamă atentă! A meditat gânditor bărbatul. Ce-i cu mine, cred că mă gândesc prea mult la această femeie. Noapte bună! A vorbit el în timp ce Anna ieșea din cameră. Noapte bună! I-a șoptit ea înapoi. Tocmai te priveam cum îl sărutai pe fiul tău și îl invidiam. Sergiu s-a uitat direct în ochii soției sale. Ea s-a simțit jenată, dar nu a spus nimic și a dispărut în tăcere după ușile dormitorului ei. Bărbatul a mai stat puțin, ca și cum s-ar fi hotărât ce să facă în continuare, și s-a dus în camera lui. Nu a putut dormi multă vreme. Amintirile despre fosta lui soție îi răvășeau sufletul. Deci trecuse destul de mult timp, încă era greu să suporte trădarea ei. Uită-te la asta, a spus Sergiu vesel la micul dejun. Și noi suntem deja scriși. De bine? A întrebat cu nerăbdare Anna. Exclusiv. Se spune că avem o familie puternică. Admiră ce cuplu frumos suntem și că fiul nostru este minunat. Mai ales pe tine. Cele mai măgulitoare comentarii. Nu m-a uitat. Spun că sunt un om de afaceri serios și de succes. Jurnaliștii ăștia. Sergiu a aruncat ziarul la o parte. De unde iau materialele astea? Da, Doamne, cu el. Cel mai important lucru pe care de mult timp l-au uitat zvonurile murdare care s-au răspândit recent despre mine. Asta e minunat. Principalul lucru s-a făcut. Un articol bun nu strică să-ți consolidezi poziția în societate. Da, în sfârșit au încetat să mai murdărească numele meu cinstit cu limbile lor murdare. Apropo, Anna, am uitat, azi suntem invitați la o petrecere de ziua noastră. Acum mă grăbesc să plec la muncă, iar tu să fii gata, vin să te iau până seara. Și abia acum îmi spui despre asta. Femeia era indignată. Trebuie să mă pregătesc bine, să caut un cadou, când voi avea timp să fac totul. Nu-ți face griji, m-am gândit deja la toate, am pregătit un certificat pentru o sumă frumușică. Cred că sărbătoritul va fi mulțumit. La petrecere au fost mulți oameni faimoși, pe unii dintre ei Anna îi cunoștea deja. Anna? Soția unui om de afaceri care făcea afaceri cu Sergiu, a îmbrățișat-o fericită. Mă bucur foarte mult să te văd. Este atât de plăcut să vorbesc cu tine. Unde te-a ascuns Sergiu atât de mult timp? Nu pot fi mulțumită de alegerea lui. Bună seara! Soția unuia dintre partenerii soțului ei li s-a alăturat. Ai o rochie minunată, Anna, trebuie să-mi spui de unde cumperi asemenea haine minunate. Ai un gust excelent.
Anna a stat de vorbă cu deinvoltură cu femeile, aruncând o privire furtivă în jurul publicului adunat. A alunecat peste chipuri, când deodată un chip dureros de familiar a zărit în mulțime. Maxim? Totul s-a răcit în interiorul ei. Ce caută el aici? Femeia nu se înșelase, era într-adevăr Maxim. Stătea de vorbă cu o tânără blondă frumoasă. La un moment dat, privirile lor s-au întâlnit. Anna a simțit că inima îi bate alarmant. Și-a dat seama că fostul ei iubit va căuta cu siguranță să se întâlnească cu ea și știa că nu se putea aștepta la nimic bun de la această întâlnire. Ea nu voia să vorbească cu el. O amintire neplăcută a făcut-o să caute apărarea soțului ei. Sergiu, te implor, hai să plecăm de aici. A șoptit ea și s-a agățat strâns de mâna lui. Ce s-a întâmplat? Seara este în plină desfășurare. Soțul ei o privea perplex. Nu ai față. Te-ai întâlnit aici cu cineva pe care îl cunoști. Lasă-mă pe mine să mă ocup de el. Nu mă întreba nimic, îți voi acasă. Hai să plecăm de aici acum, l-a grăbit ea. Bine, dacă insiști. Sergiu și-a condus soția spre ieșire, luându-și la revedere de la invitați pe drum. Ce se întâmplă? Ți-a dispărut fața, ai văzut o fantomă. Ar fi bine să fie o fantomă, a spus femeia cu tristețe. Anna. Deodată a auzit o voce cunoscută în spatele ei și a tresărit surprinsă. Mă întrebam dacă erai tu sau nu. De ce pleci deja? Ce întâlnire neașteptată! Fă-mi cunoștință cu însoțitorul tău. Maxim îi întinse mâna în mod prietenos. Faceți cunoștință, a spus Anna cu răceală. În sinea ei tremura de indignare. Cum avea tupeul să vină la noi, zâmbind ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Ipocrit. Acesta este soțul meu, Sergiu. Sergiu, el este vechea mea cunoștință, Maxim. Arăți foarte bine. Maxim o privea franc, fără să-și ascundă impresiile de efectul pe care l-avea asupra ei. Data trecută arătai ca un șoarece sulfuros și speriat. Oamenii se schimbă, spuse Anna. Îmi pare rău, ne grăbim. Femeia îl trase pe bărbat spre ieșire. Unde fugi? A întrebat bărbatul după ea. Văd că totul a ieșit perfect pentru tine. Anna, fără să se uite înapoi, și-a tras soțul după ea. Acesta, perplex de ceea ce se întâmpla, l-a urmat. Sergiu nu i-a pus nici măcar o întrebare, iar ea era recunoscătoare pentru asta. În mașină, ea bătea cu putere de furie. Nici măcar nu-și imaginase că ar putea să-l întâlnească pe fostul ei iubit într-o seară în care veneau de obicei oameni influenți. Cum de a ajuns aici, se gândea ea, storcându-și creierii. Cel mai probabil a venit cu prietena lui. Acum poți să-mi explici. Sergiu se întoarse spre ea și o privi intens în ochi. De ce am plecat de la oaspeți atât de grăbiți și cine este acest bărbat care și-a permis să se comporte atât de familiar cu tine? Acesta este tatăl lui Ilie. Bărbatul care m-a părăsit. S-a îndepărtat de soțul ei, a suspinat convulsiv și a strâns pumnii până la durere. Însărcinată, a devenit cauza indirectă a morții tatălui meu. Dacă nu m-ar fi părăsit, tata nu ar fi fost nevoit să muncească atât de mult, ar fi fost încă în viață. Nu pot să înțeleg cum am putut să-l iubesc pe acest om, am așteptat până în ultima clipă ca el să-și vină în fire și să se întoarcă la mine. Părinții mei știau că a plecat pentru totdeauna, iar eu, o naivă proastă, nu am vrut să realizez evidența. Îl mai iubești? A întrebat bărbatul în liniște. Îl urăsc. Lacrimile îndelung reținute i-au izbucnit din ochi. Ne-a distrus viața. Și am fost atât de proastă. Nu mi-am dat seama imediat că nu ne puteam baza pe acest om. Prima iubire, vise roz, întâlniri romantice la lumina lunii. Era ca un basm. Ha! E un vis urât devenit realitate. Nu plânge, te rog. Sergiu i-a întors ușor fața spre a lui și i-a șters lacrimile. Inima mea sângerează când îți văd lacrimile. Nimeni nu va îndrăzni să-ți facă rău. Dintr-o dată, a sărutat-o.
Ea i-a răspuns reciproc. Îmi pare rău, a roșit femeia, îndepărtându-se de el. Nu am vrut. În brațele mele. Și am vrut să o fac. Am vrut să te sărut de mult timp, dar nu am îndrăznit, nu știam cum vei reacționa. Mă îndrăgostesc de tine pe zi ce trece tot mai mult. Acum îmi este foarte clar. Nu-mi pasă ce s-a întâmplat în viața ta înainte de a mă cunoaște. Vreau să fiu sprijinul tău, apărarea ta. Nu pentru 2 ani, așa cum ne-am înțeles. E pe viață. Mi-am dat seama brusc cât de prețioasă ești. Cred că m-am îndrăgostit de poza ta și apoi mi-am dat seama că vreau să fiu cu tine. Am fost atât de emoționat când te-am văzut în biroul meu. A fost exact așa cum a visat. Vorbești serios? A spus ea în cele din urmă, privindu-le în ochi și nevenindu-i să creadă cât de fericită era. Nu puteam să fiu mai serios. Mă gândesc la tine în fiecare minut. Nu-ți poți imagina câte nopți am petrecut în patul meu singuratic, fără somn, gândindu-mă cum vom trăi împreună. Am copilul altui bărbat. Nu vreau să pun povara asta pe umerii tăi. O am pe mama mea. Ești bogat, lumea e la picioarele tale. Ce pot să-ți dau? Nu spune asta. Ești deja familia mea. Ilie a devenit familia mea. Încă puțin și o să-mi spună tati. Și vreau să aud acest cuvânt. Vreau să fiu un tată adevărat pentru el, iar pentru tine un soț, nu unul fictiv, ci singurul și singurul iubitor. Și tu? Sergiu s-a uitat la fața ei. Acum sunt fericită alături de un bărbat pe care îl iubesc din toată inima. Niciun minut nu am regretat că am acceptat să devin soția ta. Dacă există un rai pe pământ, e chiar aici, lângă tine. Draga mea, am așteptat atât de mult aceste cuvinte. Își sărută soția, ea îl îmbrățișă strâns, umplându-i inima rănită de tandrețe. Vreau să fiu soțul tău pentru tot restul vieții mele. Cum rămâne cu înțelegerea noastră? A întrebat Anna râzând. Propun să uităm de toate înțelegerile astăzi, sau mai bine zis, mâine dimineață vom rupe acest contract în bucăți. Nu te deranjează? Nu, nu mă deranjează. A râs ea un râs vesel. Sergiu a atras-o din nou la el și a sărutat-o. O sunăm acum pe dedacă și o avertizăm că nu ne întoarcem până dimineață, iar noi ne luăm o cameră la hotel și ne petrecem noaptea singuri. Doar tu și cu mine, nu te deranjează. Nu știu, a uitat Anna. Niciodată nu mi-am părăsit fiul pentru mult timp. Ne vom întoarce acasă dimineață, o liniști bărbatul. Nici nu va ști că am fost plecați. Fii acord. Își trecu palma prin părul ei. Bine. Femeia a cedat și a roșit stânjenită. Sergiu a sunat Bona apoi la hotel și a rezervat o cameră. Ei bine, s-a înveselit Sergiu. Să mergem, ne așteaptă deja un apartament în cel mai bun hotel din oraș. O jumătate de oră mai târziu au intrat în cameră. În sufragerie era un șemineu. Lumânările ardeau pe podea în centrul mesei așezate, aruncând umbre pe pereți. De o parte și de alta a șemineului se afla câte o vază cu flori. Doamne! A exclamat Anna. Ce romantic! Intră. Bărbatul, zâmbind, a împins-o ușor spre masă. Hai să sărbătorim nunta noastră pe bune. A turnat șampanie în pahare. Vreau să beau în cinstea ta. Bărbatul și-a privit cu atenție soția. Mă bucur că nu m-am înșelat în așteptările mele. Și-au sorbit paharele. Sergiu s-a ridicat în picioare, a dat drumul la muzică și a invitat-o pe Anna la dans. A ținut-o de mână, a simțit cât de încordată era, iar el însuși era îngrijorat. Era derutat de apropierea femeii. A tras-o mai strâns împotriva lui, a respirat parfumul părului ei, apoi s-a aplecat și i-a sărutat gâtul. I-a tresărit, atingerea lui o nebunea. I-a și-a vărât nasul în umărul lui. Mă simt atât de bine să-l am în preajmă. Se gândea ea în timp ce asculta muzica și se mișca în pas cu soțul ei. Nu mi-am imaginat niciodată că poate fi atât de bine și de liniștit să fiu cu persoana pe care o iubesc.
Niciodată nu am experimentat așa ceva cu Maxim. Acum știu exact ce înseamnă să fii cu adevărat dorită. Sergiu i-a sărutat mâna. Annei i s-a părut că inima ei a încetat să mai bată în momentul în care buzele lui au atins-o pe a ei. Fericirea s-a revărsat peste trupul ei din cauza sărutului bâlând. Tu ești femeia mea, a șoptit Sergiu. Nu te voi da nimănui. Vreau să respir același aer cu tine, vreau să adorm și să mă trezesc lângă tine. Respirația lui caldă i-a gâdilat pielea de pe obraz. Ea a tresărit la vederea lui. Atingerea lui a trezit în ea un foc aprins de dorință. Nu vreau să mai pierd niciun minut. Să mergem în dormitor. El a tras-o cu el, a deschis ușa camerei, iar ea a rămas uimită. La fel era și dormitorul. Erau lumânări aprinse, un pat în mijloc și o inimă făcută din petale de trandafir în jurul lui. Pe o măsuță se afla o vază superbă cu fructe, o sticlă de șampanie și 2 pahare. Se auzea o muzică liniștită. Sergiu. A întors femeia spre soțul ei, ochii ei străluceau de fericire. Îți mulțumesc pentru această seară. Credeam că poate fi doar în basme. Sunt gata să-ți transform fiecare zi într-un basm. Am nevoie doar să fii alături de mine. Îți promit, spuse Anna. Să fiu soția ta credincioasă, să fiu păstrătoarea casei noastre. Te iubesc din toată inima mea. Te iubesc. Sergiu și-a sărutat soția cu afecțiune. În această noapte toată lumea a lăsat pentru ieri umbrele trecutului. Toate grijile, convențiile, preocupările s-au mutat în fundal. Acum în lume existau doar el și ea. Maxim stătea la laptopul său, studiindu-le pe însoțitorul Annei. Se pare, nu mai este atât de simplă ca înainte. Am crezut. A fluierat el surprins. Nici vorbă de ratare. Alegerea unui milionar, soția legală a unui bogat om de afaceri de succes. Așa. Se gândi el o clipă. Fiu, spune că ai. Și lasă-mă să-mi amintesc. Deci nu ai scăpat de copil. E al meu. Nu va fi greu de aflat. Judecând după vârsta lui, cu siguranță e al meu. La urma urmei, nu era chiar speriată. Maxim continua să mediteze. Mă întreb dacă mă mai iubește. Ar fi minunat. O să o recuperez prin toate mijloacele, iar la divorț soțul meu va trebui să-și împartă averea cu soția lui legitimă. Și apoi. A sărit în picioare și-a ciufulit părul de pe cap și, îngrijorat, a început să se plimbe cu pași mari prin cameră. Vom avea o viață frumoasă. Trebuie doar să ne întâlnim cu ea pe stradă, întâmplător, ca să nu trezim suspiciuni. Bărbatul, obsedat de ideea de a se îmbogăți rapid și fără efort, încrezător în propria ei rezistibilitate, a identificat rapid casa în care locuia fosta lui iubită. Rămânea să aștepte un moment potrivit și să o ajungă din urmă pe Anna. Câteva zile mai târziu s-a prezentat un astfel de caz. Anna, ești tu. Cu voce dulce a strigat o femeie care ieșea din salonul de înfrumusețare. Doamne, o adevărată soție de om de afaceri. Maxim? Ea s-a întors la auzul vocii. Ce cauți aici, mă urmărești? Cum poți să crezi așa ceva despre mine? Bărbatul s-a prefăcut jignit. Nu trebuie să te comporți așa, știu exact ce ești. Te-ai schimbat, ai devenit îndrăzneață și independentă. Îmi placi și mai mult așa. Când te-am văzut la recepție, m-am gândit la tine toată ziua și toată noaptea. Nu am crezut nimic din ce ai spus, spuse Anna cu răceală. Dar chiar am crezut. A exclamat Maxim. Nici nu-ți poți imagina cum m-am certat că am fugit atunci. Dar te-am iubit, crede-mă, vorbesc foarte sincer. Iar acum că știu că am un fiu, sunt de 2 ori mai fericit. Îmi pare rău. Vreau totul înapoi. Nu poți să iei totul înapoi. Femeia îi întrerupse discursul entuziasmat. Îmi iubesc soțul. Suntem fericiți. Și te-am scos de mult din viața mea. Nu vreau să te mai văd sau să aud de tine. Am lămurit totul între noi acum câțiva ani.
Nu vreau să mă întorc în trecut, Maxim a încercat să o îmbrățișeze. Nu-i venea să creadă că ea îl refuza sincer. Se aștepta ca ea să se arunce la gâtul lui și să se bucure că are ocazia să se întoarcă. Anna, amintește-ți cât de bine eram împreună. Sunt un ticălos. Mi-am dat seama de mult cât de mult am greșit. Avem un fiu, gândește-te la el. Vreau să-l văd. Ori băiatul, Ilie. Nu mă înșel, e fiul meu. Vreau să fiu un tată adevărat pentru el. Te înșeli, a răspuns ea brusc. Fiul meu are un tată. Dar eu sunt tatăl lui biologic. Am calculat totul. Nu poți să-mi refuzi posibilitatea de a-l vedea. Repet, te înșeli. Nu avem nimic de discutat. Lasă-mă în pace. L-a îndepărtat pe Maxim și s-a îndreptat hotărâtă spre mașină. Deci așa de curajoasă ai devenit. Bărbatul furios a strigat după ea. Dar nimic mai vedem noi. O să vă dau în judecată și o să dovedesc că este copilul meu. Nu o să-i dau drumul. Anna, fără să se întoarcă, s-a urcat în mașină și a plecat. Maxim stătea acolo, strângându-și furios pumnii și respirând greu. Să nu te aștepți să te las în pace, i-a spus iritat femeii care pleca. O să-ți distrug căsnicea pentru totdeauna, o să-ți șterg de pe față zâmbetul unei soții fericite. Nimeni nu a reușit vreodată să mă umilească fără să fie pedepsit. O săptămână mai târziu, Tatiana și-a sunat fiica, plângând în receptorul telefonului. Anna, uite ce au scris despre tine ziariștii ăia ticăloși. După un astfel de articol, Sergiu va avea din nou probleme. Mamă, liniștește-te, nu citi tabloidele. Femeia a încercat să o calmeze. Dar oamenii o citesc. A spus mama tulburată. Îți aduc acum ziarul. Ea s-a uitat la prima pagină, unde titlul era scris cu litere mari. Un milionar celebru de drept al său copilul altui bărbat. Femeia a strâns din dinți în timp ce își trecea ochii peste articol. Știi cine l-a scris? A întrebat-o pe mamă. Cred că a fost opera lui Maxim. Al lui Maxim? S-a uitat nedumerită la fiica ei. Apoi și-a dat seama. Este tatăl lui Ilie al nostru. Anna a dat din cap. De unde a apărut? Nu mai auzisem nimic despre el de atâția ani. Ne-am întâlnit din întâmplare la una dintre petreceri. A crezut că mă voi arunca din nou asupra lui, dar a calculat greșit. Acum vrea să se răzbune. Ușa de la intrare s-a trântit, Sergiu a intrat în sufragerie și le-a văzut pe femeile supărate. Ce s-a întâmplat? A întrebat el neliniștit. Citește ce articol au scris jurnaliștii. Anna i-a dat un ziar. Un celebru om de afaceri s-a căsătorit cu o fată cu un trecut dubios. Iar fiul, despre care Sergiu vorbește cu atâta căldură în fiecare interviu, nu este al lui. Citi cu voce tare bărbatul. Ce-i cu prostiile astea? Nu sunt prostii. Cu lacrimi în ochi vorbea tânăra femeie. Aceasta este răzbunarea lui Maxim. A hotărât să distrugă reputația, să-ți afecteze afacerile. Ce se va întâmpla acum? Totul va fi bine. Răspunse Sergiu încrezător. Vom găsi o cale de ieșire din această situație delicată. Nu-ți face griji. Și-a îmbrățișat soția și a sărutat-o. O să mă gândesc la ceva. Reputația mea a fost îmbunătățită de tine în ultimele luni. E greu de distrus. Un articol nu înseamnă nimic. Nu mă așteptam ca Maxim să fie atât de șiret. M-a urmărit zilele trecute și mi-a cerut să mă întorc la el, iar eu am refuzat. E vina mea că ai probleme. Anna era din nou în lacrimi. Nu vorbi prostii, a oprit-o soțul ei. Nu e vina ta. Poate ar trebui să trimitem o retractare la ziar. A sugerat Tatiana. Nu ne vom justifica, va profita doar autorul unei calomnii murdare. A spus gânditor Sergiu. Dar ideea este interesantă. În timp ce Anna aștepta în fiecare zi ca capul bărbatului ei preferat să cadă în bucluc, Maxim și-a frecat mâinile cu jind, sărbătorindu-și victoria.
Maxim se lăuda, stând într-un restaurant în compania unei blonde frumoase. A crezut că pot fi dat la o parte, a atacat persoana nepotrivită. Va veni să mă roage să mă întorc la ea. Mă voi gândi la asta. Afacerea soțului ei va fi ruinată după articolul meu. Și nu vreau ca ea să rămână fără bani. Dragul meu, fata s-a bosunflat capricioasă. Și ce-i cu mine? Nu mă iubești. Bineînțeles că te iubesc, draga mea. Își privi tovarășa cu o privire solitară din cauza vinului pe care îl băuse. Dar dacă ai avea la fel de mulți bani ca fosta mea, te-aș iubi și mai mult. A râs cu răgușeală. În curând vor veni în fugă la mine și mă vor ruga să scriu o retractare în ziar. Pentru că articolul meu a avut un efect negativ asupra reputației soțului ei. Aș fi dispus să-l iau înapoi, dar pentru o sumă frumușică. Vezi tu, dragostea mea. Întinse mâna peste mulțime pentru a o săruta pe fată, în încercarea de a o săruta, dar între timp se trezi și se prăbuși înapoi pe scaun. De dragul bunăstării noastre, sunt chiar gata, dacă e nevoie, să renunț la drepturile asupra propriului meu fiu. Principalul lucru aici este să nu fim prea zgârciți. Maxim și-a imaginat-o mental pe Anna implorându-le să-l ierte. A zâmbit, anticipând modul în care va accepta un pachet greu de bani din mâinile lui Sergiu și a așteptat cu nerăbdare următorul articol din ziar, care va relata că cunoscutul om de afaceri din oraș fusese refuzat de partenerii săi, iar concurenții îi cumpărau afacerea bucată cu bucată, pe nimic. Cu toate acestea, o săptămână mai târziu, când a deschis următorul număr al ziarului tabloid, a văzut pe prima pagină un cuplu căsătorit, zâmbind fericit, al dușmanilor săi jurați. Cu o furie neputincioasă, strângând din dinți, a citit interviul în care Sergiu și Anna povesteau despre familia lor. Sergiu nu a cedat la panică. După publicarea articolului, a sfătuit personalul, a decis să facă o mișcare. A sunat la redacție și s-a oferit să ia un interviu. Sergiu, strâmbând din ochi șiret, a întrebat jurnalistul, încheind conversația. Deci este adevărat că ați adoptat un copil. Cititorii au dreptul să știe. Sunteți o persoană cunoscută în oraș, numele dumneavoastră este pe buzele tuturor. Da. A răspuns calm bărbatul, ținându-și strâns mâna soției sale. Anna, palidă, epuizată de întrebările șmechere ale jurnalistului viclean, nu înțelegea de unde avea Sergiu atâta răbdare. Cum reușește el să se țină onorabil în mână, fără să cedeze provocărilor? S-a întâmplat ca soția mea să rămână singură cu un copil în brațe, pentru că tatăl copilului nu a vrut să-și asume responsabilitatea familiei. Dar această împrejurare nu ne-a împiedicat să ne iubim unul pe celălalt. Eu l-am adoptat pe băiat, el îmi spune tati. De acord, nu tatăl care, ci cel care l-a crescut. Suntem soț și soție fericiți, suntem părinți fericiți. De ce altceva mai are nevoie un om de succes în viață? Sunt de acord, dar nu pot să nu mă întreb. Nu ați încercat să dați de urma celui care a trădat secretul apariției copilului. Nu ați vrut să vă răzbunați pe el. Aici vreau să citez unul dintre artiștii mei preferați. Nu te răzbuna niciodată pe dușmanii tăi. Fii fericit, iar ei nu vor trece peste asta. Nu cred că mai este nimic de adăugat la asta. Au trecut 2 ani de când Sergiu și Anna s-au căsătorit. De mult timp și-au distrus pactul și nici măcar nu și-au amintit de el. Draga mea! Sergiu și-a îmbrățișat soția care s-a grăbit să îi se alăture. Îi propun să sărbătorim a 2-a aniversare a nunții noastre pe plajă, într-un hotel de 5 stele. Vom înota, vom face plajă și ne vom relaxa. Mi-ai citit gândurile, i-a zâmbit ea. Tocmai acum visam să merg la mare. Ilie va fi cu bunica, nu se va supăra. Se înțeleg bine și vom fi doar noi doi și marea. Mă bucur că-ți place ideea mea. Vremea a fost minunată. Cuplul se bucura de soare în fiecare seară. Făceau plimbări lungi de-a lungul coastei, apoi se întorceau în cameră și se bucurau unul de apropierea celuilalt. Și aici a fost micul dejun. Sergiu a dus un cărucior plin de bunătăți în dormitor. Scoală-te, leneșo, că se răcește cafeaua. Anna era încă întinsă în pat.
Se întinse dulce, ieșind cu reticență de sub pătură. Nu mă simt bine astăzi, s-a plâns femeia. Bea cafea, o să-ți treacă. A sfătuit-o soțul ei. Uite ce pâine prăjită apetisantă am adus. Anna a luat ceașca cu băutură fierbinte, a dus-o de obicei la nas ca să se bucure de aromă și, deodată, a simțit un nod în gât. Și-a pus mâna la gură, a pus în grabă ceașca pe cărucior, vărsând cafeaua pe jos, și s-a repezit în baie. Ce e în neregulă cu mine, s-a gândit Anna, aplecată peste chiuvetă. Mănânc totul proaspăt. Ce-ar fi dacă? Deodată o bănuială i-a venit în minte. Dar nu se poate, trebuie să verificăm. Pe ascuns de soțul ei, a cumpărat un test de sarcină la farmacie. A ieșit pozitiv. Femeia s-a uitat fix la cele două dungi. Și cel mai important, cum să-i spun soțului meu că sunt însărcinată? Anna a agonizat timp de câteva zile. Nu știu cum să-i dau vestea soțului meu. Au trecut 2 zile până când a venit acasă. Dragă, în ultima seară înainte de a pleca, soțul ei a întrebat-o, îngrijorat de starea ei. Ce s-a întâmplat cu tine? Nu ești în apele tale, te gândești la ceva, ai grețuri dimineața. Poate că ar trebui să mergi la un doctor. O să merg la doctor când mă întorc. Sunt îngrijorată, spuse Anna. Ești foarte bolnavă. Sper că nu e nimic grav și că va trece repede. Nu se poate numi boală, iar afecțiunea mea va trece în 9 luni. Nu înțeleg. Sergiu o privea perplex. Sunt însărcinată. De la cine? A întrebat descurajat soțul ei. De tine, a suspinat Anna. Nu se poate așa ceva, supărat spuse. Știi că nu pot avea copii. Să nu îndrăznești să rostești cuvinte pe care le vei regreta mai târziu. Îl avertiză femeia, realizând că acum este chinuit de bănuielile infidelității ei. Atunci nu degeaba m-am temut că nu mă vei crede. Uite, îi arătă ea dungile de pe test. Chiar sunt însărcinată și este copilul tău, nu te îndoi. Se uită ea neliniștită la soțul ei. Sergiu nu-și putea lua ochii de pe bucata de carton, apoi și-a luat brusc soția în brațe și a învârtit-o. Mulțumesc, dragostea mea, voi fi tată în curând. Credeai că o să te suspectezi de infidelitate? Nici măcar nu m-am gândit la asta. E un miracol, a pus-o pe picioare. Chiar îmi doresc să avem o fiică la fel de frumoasă ca tine. Nu pot trăi fără tine. Inima mea nu poate bate fără tine. Ești șeful meu preferat. Sunt cea mai fericită persoană din lume. A spus Anna, sărutându-și soțul.